Bună ziua, dragi prieteni! Acesta este unul dintre cele 33 de videoclipuri în 33 de limbi pe care le-am făcut singur folosind numai traducători automați, fără niciun ajutor din partea altor oameni. Cu 13 ani în urmă știam doar 3 limbi, rusă, engleză și ucraineană. Apoi am început să-mi dezvolt propria metodă de învățare a limbilor străine pe care o numesc Dobrolim. Astăzi eu pot asculta audiobook-uri, prelegeri, știri și vizionă talk show-uri și documentare în mai mult de 20 de limbi. Mi-au trebuit 15 ani să învăț să ascult prima mea limbă străină, engleză. Folosind metoda mea în forma sa actuală, pot învăța în termen de 3 luni o limbă precum germană, franceză sau spaniolă, de la 0 până la nivelul la care pot asculta cărți audio simple sau știri. În viitoarele mele videoclipuri vor vorbi despre aplicarea practică a ideilor mele. Dar aici vreau să vă ofer o prezentare generală a modului în care metoda mea este diferită de altele. Cel mai important obiectiv în învățarea unei limbi este să înveți să asculți și să înțelegi. De îndată ce ați învățați să ascultați o limbă, chiar dacă încetați formal sau o învățați, puteți să o ascultați în timp liber cu un player MP3 sau să vizionați videoclipuri online. În acest caz, limba nu numai că nu va fi uitată, ci va continua să se îmbunătățească de la sine, în timp ce ascultați sau urmăriți ceva interesant. Dacă doriți să învățați să ascultați o limbă, trebuie să știți 10.000 de cuvinte. Nu există trucuri pentru înțelegerea ascultării care vă pot ajuta dacă nu știți suficiente cuvinte. Dar învățarea lor nu este la fel de dificilă precum oamenii cred. Alte metode de învățare a limbilor străine, fie aleg câteva sute de cuvinte și le ilustruiesc la perfecțiune, în timp ce ignoră orice altceva, fie susțin că cuvintele vor cădea în memoria voastră toate de la sine. De la citire sau ascultare pasivă, chiar dacă nu încercați să le studiați cu intenție. Ideea mea era să găsesc mijlocul de aur între aceste extreme. Trebuie să studiați cuvintele, dar trebuie să o faceți eficient. Trebuie să le învățați suficient de bine pentru a asculta, dar nu vă puteți permite luxul de a pierde prea mult timp cu fiecare cuvânt. Dacă nu înțelegeți limba vorbită, există două motive posibile. Fie vocabularul vostru este prea mic, fie experiența voastră de ascultare nu este suficientă. În primul caz, trebuie să citiți și să învățați mai multe cuvinte. În al doilea caz, trebuie să ascultați mai mult. Pentru a distinge un caz de celălalt, am inventat un parametru pe care l-am numit CPN, cuvinte pe necunoscut, care se bazează pe procentajul cuvintelor necunoscute din texte. La începutul învățării unei noi limbi, CPN-ul meu este de obicei între 2 și 5. Când atinge un nivel între 50 și 70, încep să-mi ascultă primele texte. De asemenea, CPN mă menține motivat, pentru că oricând eu pot verifica dacă fac progrese în învățarea limbii. La început nu ascult nimic cu excepție unor cântece și cuvinte din dicționarele online care pot vorbi. Eu nu fac exerciții de ascultare, de obicei nu ascult texte simplificate, nu ascult în timp ce citesc și nu fac alte trucuri. Dacă nu cunosc destule cuvinte, atunci aceste trucuri nu vor ajuta. Și dacă știu destule cuvinte, atunci trucuri nu sunt necesare și nu are sens să pierd timpul cu așa ceva. Singura excepție de la aceasta au fost perechile de propoziții în 2 limbi. Dar nici acest lucru nu este necesar și le-am ascultat doar în unele dintre limbile mele. Informațiile plictisitoare sunt mult mai greu de reținut. Cheia metodei mele este să citesc texte interesante și să învăț cuvinte de la ei. Textele pot fi orice doriți, cărți, ziare, cântece, articole științifice, chiar rețele sociale, ceva care este interesant personal pentru voi. Eu am folosit totul pentru învățarea limbilor străine, inclusiv subtitrări de filme, lucrări literare, articole pe internet, comentarii pe rețelele sociale și așa mai departe. Și chiar și astăzi, dacă îmi scrieți un comentariu, voi scrie și învăț toate cuvintele pe care nu le știu. Cu cât sunt mai interesante textele, cu atât mai bine îți vei aminti cuvintele pe care le înveți de la ei.
De asemenea, dacă citiți pe subiectele pe care le considerați interesante, veți obține cuvinte relevante pentru interesele voastre. După ce am scris cuvintele noi, îmi folosesc propriile tehnici de memorare pentru a studia aceste cuvinte în următoarele câteva zile. Aceasta este partea esențială a metodei mele și vă voi spune mult mai mult despre aceasta în videoclipurile mele ulterioare, după ce am explicat filozofia generală a metodei mele. Nu memorez liste de culori, numere, luni, nici măcar nu învăț alfabet. Eu citesc tabele și liste doar când am nevoie de ele sau când vreau să organizez și să îmbunătățesc cunoștințele pe care le-am obținut deja din lectură. Eu nu fac exerciții scrise. Când vreau să scriu ceva, atunci scriu scrisori, comentarii și mesaje reale pe rețelele sociale. O fac folosind traducători online, reguli de gramatică și propria mea experiență pe care am obținut-o când citeam și ascultam. De obicei, eu nu studiez regulile de gramatică la începutul învățării unei noi limbi. Cel mult pot răsfoi o broșură mică sau pot citi articole introductive pe internet. Înainte de a obține o experiență suficientă cu limba, gramatica va fi plictisitoare, greu de reținut și extrem de descurajantă. Încep să citesc serios gramatica numai atunci când cunosc aproape toate cuvintele din exemplele din cărțile de gramatică. Dacă nu găsesc o carte de gramatică suficient de bună, atunci folosesc manuale. De asemenea, de obicei, o fac într-o etapă ulterioară a învățării mele, când cunosc deja majoritatea cuvintelor din ele, astfel încât să pot citi rapid textele, dialogurile și exemplele simplificate și să mă concentrez asupra regulilor de gramatică. Nu învăț cuvinte din cartonașe, caiete sau liste de cuvinte obișnuite. Toate cuvintele de care am nevoie pot și ar trebui să fie memorate și păstrate proaspete în memoria mea prin ascultare și citire ceva real și interesant. Nu păstrez liste cu cuvintele pe care odată le-am scris și le-am studiat. Dacă înțeleg sensul unui cuvânt în timp ce citesc, atunci, prin definiție, cunosc cuvântul. Dacă nu înțeleg semnificația lui, atunci nu știu cuvântul, chiar dacă l-am studiat de mai multe ori. În acest caz, scriu cuvântul și îl studiez din nou. Oamenii își imaginează adesea că dacă au petrecut ceva timp cu un cuvânt, atunci cuvântul le datorează ceva pentru eforturile lor. Și chiar dacă le-au uitat, nu ar trebui să încerce niciodată sau învețe din nou. Această atitudine este foarte greșită, pentru că anumite cuvinte, adesea cuvinte foarte importante, precum pronumele și prepoziții, trebuie să fie memorate de mai multe ori. Nu învați dialoguri. În conversațiile reale, abilitatea de a înțelege alte persoane și de a improviza pe baza unui vocabular extins este mai importantă decât capacitatea de a vorbi în propoziții memorate perfect. Oamenii care vor vorbi cu mine nu au citit dialogurile din manualul meu și nu vor răspunde așa cum mă aștept. Nu am vorbit niciodată cu nimeni în majoritatea limbilor pe care le înțeleg, pentru că niciodată nu aveam nevoie să o fac, dar folosesc în mod regulat toate limbile mele pentru a citi și a asculta. Îmi măresc vocabularul și dacă trebuie să le vorbesc, voi învăța cu ușurință expresii și cuvinte de care am nevoie pentru primele mele conversații. Cel mai important este că voi înțelege ce îmi vor spune oamenii și că am un vocabular pasiv suficient care va deveni activ dacă încep să-l folosesc. Majoritatea metodelor nu sunt potrivite pentru toate etapele învățării limbilor străine. După ce au citit un manual sau au terminat un curs la școală, oamenii de multe ori nu știu ce ar trebui să facă în continuare. Cu metoda mea puteți învăța o limbă de la zero până la orice nivel pentru care aveți timp și dorință. Iar când citesc cărți în limba mea maternă, scriu și memorez cuvinte noi folosind metoda mea. Pentru a utiliza metoda mea, nu trebuie să cheltuiți bani decât să cumpărați pixuri și hârtie. Puteți citi texte gratuite, asculta melodii și folosi dicționare pe internet. Adesea ele sunt mult mai convenabile și mai utile decât manualele și dicționarele de hârtie costisitoare. Nu aveți nevoie de profesori sau site-uri speciale pentru a folosi metoda mea. Sunt doar o pierdere de timp și bani.
Dacă doriți să vă perfecționați cunoștințele despre limba, puteți cere unui vorbitor nativ să vă critique, așa cum eu în videoclipurile mele vă întreb ca voi mă criticați. În orice caz, puteți citi toate informațiile despre limba în cărțile gramatice, manualele și articolele de pe internet. Și memorarea cuvintelor, ascultarea și obișnuirea cu limba sunt ceva ce trebuie să faceți întotdeauna de la sine. Pur și simplu nimeni n-ar putea să vă învețe asta. În următoarele videoclipuri voi explica în detaliu toate aceste idei, de la filozofie generală a metodei mele până la sfaturi practice și concrete. Vă mulțumesc pentru vizionarea videoclipului, vă rog abonați-vă la canalul meu și scrieți comentariile. Mulțumesc mult!